Cu mult timp înainte ca Biblia să fie adusă la forma pe care o cunoaștem astăzi, circula o scriere ce oferea o altă perspectivă asupra lumii. O relatare despre îngeri, cunoaștere interzisă și o realitate diferită de cea obișnuită. Cartea lui Enoch era citită și respectată în primele comunități, dar în decursul timpului a fost respinsă și dată uitării. Totuși, este posibil ca această înlăturare să nu fi fost întâmplătoare. Cartea vorbește despre ființe cerești aruncate din ceruri, despre secrete pe care omenirea nu trebuia să le afle niciodată și despre o istorie a omului foarte diferită de ceea ce ni se predă. În acest documentar vom păși în lumea interzisă a cărții lui Enoch și vom descoperi de ce mulți cred că în paginile ei se ascunde adevărata istorie a omenirii. Cartea lui Enoch este una dintre cele mai enigmatice și controversate scrieri ale antichității. Deși este cunoscută ca o singură lucrare, în realitate vorbim despre 3 texte diferite. Enoch I, Enoch al II și Enoch al III. Fiecare a fost redactat într-o epocă diferită, într-un loc diferit și poartă amprenta unei tradiții religioase și istorice unice. Astăzi, atunci când oamenii pomenesc cartea lui Enoch, aproape întotdeauna se referă la prima dintre ele, adică Enoch I, cea mai extinsă și, fără îndoială, cea mai cunoscută. Celelalte două, Enoch al II-lea, cunoscut și ca Enoch Slavon, și Enoch al III-lea, sau Enoch ebraic, au apărut câteva secole mai târziu. Ele urmează tradiții teologice diferite și nu sunt continuări directe, deși împărtășesc anumite teme comune. Prima carte a lui Enoch este un text religios iudaic antic, scris ca și cum ar fi relatat chiar de personajul biblic Enoch, amintit pe scurt în Cartea Genezei. Scrierea pretinde că dezvăluie viziunile și cunoașterea încredințată lui Enoch, înainte de Marele Potop, oferind acces la taine divine ascunse de ochii omenirii. Cartea este privită ca un exemplu de literatură apocaliptică, un gen des întâlnit în scrierile iudaice dintre secolul al III-lea înainte de Hristos și primul secol după Hristos. În acest tip de scriere, un individ ales primește cunoaștere secretă de la o sursă divină, adesea prin viziuni sau călătorii în tărâmuri cerești. Aceste texte nu erau menite să fie simple povești, ci să dezvăluie adevăruri despre univers, despre justiție și despre sfârșitul vremurilor. Deși cartea se prezintă ca fiind scrisă chiar de Enoch, cercetătorii moderni susțin că el nu este adevăratul autor. Prima carte a lui Enoch face parte din categoria lucrărilor pseudepigrafice, texte atribuite în mod fals unor figuri istorice sau religioase celebre. Termenul pseudepigrafă provine din grecescul pseudes, adică fals, și epigrafein, a inscripționa. În lumea antică, era obișnuit ca autori anonimi să folosească numele unei personalități respectate pentru a conferi mesajului lor mai multă autoritate și greutate spirituală. Deși cartea lui Enoch se prezintă ca relatarea vieții sale, este mai corect să o privim ca o lucrare literară construită în jurul figurii lui Enoch. Autorii reali rămân necunoscuți, iar cel mai probabil, mai mulți scriitori, au adăugat contribuții de-a lungul timpului, păstrând însă aceeași voce narrativă. Importanța cărții crește și odată cu vechimea ei, cercetătorii cred că cele mai vechi secțiuni au fost scrise între 300 și 200 înainte de Hristos, în perioada templului al II-lea din istoria iudaică. Alte secțiuni ale cărții au fost adăugate probabil în secolul următor, ultimele părți datând aproximativ din 100 înainte de Hristos. Aceasta situează cartea lui Enoch printre cele mai vechi exemple de literatură apocaliptică iudaică și arată că temele sale se dezvoltau cu mult înainte de apariția creștinismului. Textul a fost scris cel mai probabil în aramaică sau ebraică, limbile principale ale comunităților evreiești din acea perioadă. Nu a supraviețuit nicio versiune completă în ebraică, însă fragmente în aramaică au fost descoperite în secolele următoare.
Versiunea completă a primei cărți a lui Enoch, care a ajuns până la noi, s-a păstrat în geez, limba liturgică antică a Etiopiei. Din acest motiv, lucrarea este adesea numită Cartea Etiopică a lui Enoch. Ea a fost inclusă în canonul oficial al Bisericii Ortodoxe Etiopiene și este încă considerată scriptură sacră de această comunitate. În schimb, în majoritatea tradițiilor iudaice și creștine, cartea nu a fost niciodată parte din canonul oficial și nu este recunoscută ca parte a Bibliei. Textul complet al primei cărți a lui Enoch este împărțit în 5 secțiuni principale, fiecare cu un obiectiv și o structură proprie. Acestea sunt Cartea Veghetorilor, Cartea Parabolelor, cea astronomică, Cartea Viziunilor din Vise și Epistola lui Enoch. Este probabil ca aceste părți să fi fost scrise în perioade diferite de autori diferiți. Totuși, împreună, ele creează o narațiune unitară, care pretinde să dezvăluie ceea ce Enoch a văzut și a învățat înainte ca lumea să fie schimbată de potop. Enoch este menționat doar pentru scurt timp în Biblie, însă influența sa s-a extins mult dincolo de aceste câteva versete. În Cartea Genezei, el apare printre primii patriarhi, urmași ai lui Adam prin linia lui Set. Capitolul 5 al Genezei urmărește genealogia de la Adam până la Noe, prezentând majoritatea personajelor într-un mod simplu. Trăiau un anumit număr de ani, aveau copii și apoi își încheiau viața. Totuși, apariția lui Enoch sparge acest tipar. În Geneza 5, versetul 24, găsim o frază remarcabilă. Enoch a umblat cu Dumnezeu și nu a mai fost, căci Dumnezeu l-a luat. Acest verset scurt a stârnit imaginația cititorilor de secole întregi. Spre deosebire de celelalte figuri din genealogie, viața lui Enoch nu se încheie cu formula și a murit. În schimb, textul ne spune că a fost luat de Dumnezeu. De asemenea, Enoch este remarcat și pentru durata vieții sale. Geneza spune că Enoch a trăit 365 de ani. În comparație cu ceilalți patriarhi care au trăit sute de ani, acest număr pare scurt. Totuși, cifra pare simbolică, corespunzând numărului de zile dintr-un an solar. În tradițiile ulterioare, aceasta a fost văzută ca o legătură între Enoch și ordinea cosmică, sau cu înțelepciunea divină, chiar dacă Biblia nu afirmă acest lucru în mod explicit. Enoch este recunoscut ca străbunicul lui Noe, devenind astfel un punct important în linia care conduce la povestea potopului. Fiul său, Metusela, este menționat ca având cea mai lungă durată de viață din Biblie, 969 de ani. Deși Biblia oferă doar câteva rânduri despre Enoch, acestea îl evidențiază ca o figură aparte. El este unul dintre cei 2 oameni în întreaga Biblie ebraică despre care se spune că au fost luați de Dumnezeu fără să moară. Celălalt este profetul Ilie, care, conform celei de-a doua cărți a regilor, a fost ridicat la cer într-un vârtej. Aceste evenimente rare au determinat autorii ulteriori să vadă atât pe Enoch cât și pe Ilie ca având un acces unic la tărâmul divin. În timp, rolul lui Enoch a depășit cu mult ceea ce descrie Cartea Genezei. În tradițiile evreiești și creștine ulterioare, el a fost perceput nu doar ca un om care umblă cu Dumnezeu, ci și ca profet, vizionar și chiar ca un cronicar al cerului. În primii ani ai creștinismului, cartea lui Enoch era deja cunoscută și citată în Noul Testament. Scrisoarea lui Iuda, o epistolă scurtă aflată aproape de finalul Bibliei creștine, îl menționează direct pe Enoch. În Iuda, capitolul 1, versetul 14, autorul notează că Enoch, al 7-lea de la Adam, a prorocit despre ei. Iată, Domnul vine cu mii și mii dintre sfinții săi pentru a judeca pe toți. Acest pasaj reflectă în mod clar conținutul secțiunii din cartea lui Enoch, cunoscută sub numele de Cartea Veghetorilor. Este unul dintre cele mai evidente exemple că primii scriitori creștini cunoșteau această lucrare și considerau mesajul ei important. Referința timpurie nu se limitează însă la Iuda.
Mai mulți părinți ai bisericii, printre care Giastin Martirul, Irineu, Tertulian și Origen, au menționat de asemenea cartea lui Enoch în scrierile lor. Unele dintre aceste referințe erau favorabile, văzând cartea lui Enoch ca pe o sursă de cunoaștere despre îngeri, cosmos și judecată. Altele însă exprimau prudență sau dezacord față de ideile sale. Cu toate acestea, faptul că astfel de personalități discutau despre carte arată că prima carte a lui Enoch era un text cunoscut și dezbătut în primele secole ale erei creștine. Treptat însă, statutul cărții a început să se schimbe. Dacă v-a plăcut această poveste, dați un like și abonați-vă la canal. În continuare puteți urmări Azrael, Îngerul Morții, partea 1 și 2. Ne vom revedea curând, pe data viitoare.